Hai, că-l pucălește cu coachul la capul ăla. Yeah, nu din prima. Arati! Dar ți-am zis, mă, după aia e super bună pentru te. Pentru intrare în semifinală. Cap de grupă. Coach! Hai, luați-i! Du-l! Ia, fugi! El nu te-l bat, stă tare pe călcări. Hai, luați-i! Because two fighters still okay. And then three, after 3 minutes. Toți ai grijă la sode. Face sode. Facem rote bine cu dreapta. Ai grijă! Hai, luați-i! Hai, Soche! Hai, Soche! Ate! Îi dă și de băga mea și piciorul. Și lui ăsta. Hai, luați-i! Ai grijă! Hai, Emben! Hai, Galații! Luați un pic de la coach care dacă intre în... Du-i! Du-i-l! Deci îți vinde acolo, zice dacă intră. Și ăla le-am braț. Hai, luați-i! Tot aia! Atent pe genunchi! Ai, nu așa. S-a făcut de el. Hai, luați-i! Nu, mă, dacă îl prinde cu machi comica lumea. Hai, bată! Când ești împrinși pe el deja. Nu! Hai, luați-i! Bagă-l, coach! Bagă-l, mă, fătă-l Dumnezeu! Merge, că sunt pe față. Hai, Lati! Hai, 2 minute! Hai, Lati! Ai prins cu machi comi! Fătă-l Dumnezeu! Nu! Nu, te las! Atent! Bagă-i decisivul ăla! Hai, Lati! Pută priza și cice.
Bagă-l, Nu! mai țin. Acum, mă, haide, luați-i. Bagă-i în cură odată. Hai, bagă-l, la ruci! Bagă-l, oții! Hai, fițele, bagă-l! Hai, Și dă! Hai,